Mi-aș dori ca mai mulți oameni care se confruntă cu acnea să înțeleagă că nu sunt singuri în asta. Bună, Roberta! Ce te aduce astăzi la noi? Mă confrunt de ceva ani cu acnea și aș vrea să știu ce aș putea îmbunătăți, ce alt plan de tratament aș putea să urmez. Uitându-mă așa la tenul tău, văd că ai în general leziuni micuțe, da? Astea sunt cele care ți apar sau mai faci și de-astea mari dureroase pe sub piele? Fac și dureroase pe sub piele. Da? Mi-ai zis că faci double cleansing și îl faci într-un mod eficient. Totuși, în cazul tău, fiindcă văd că ai leziuni de-astea micuțe, mă interesează să ai o exfoliere ceva mai bună și trebuie să adaptezi exfolierea la tipul tău de ten. La partea asta de acne hormonală sunt mai multe studii care au arătat faptul că nu e asociere exactă între un anumit aliment și un puseu de acnee. Se știe că dietele bogate în carbohidrați, da, sunt și zahăr foarte, foarte mult duc la pusee de acnee. Asta înseamnă combinație de junk food, sucuri și așa mai departe. Să nu faci un exces până la urmă de brânzeturi de astea foarte, foarte prelucrate. În schimb, iaurt, kefir, airan, chestiile de genul ăsta te ajută și chiar sunt benefice. Dimineața o să-ți dau acest Evapur Ser, da? Noul produs care ziceam că te ajută cumva și pe termen lung, având în vedere că acționează pe microbiomul pielii, să-ți regleze flora cutanată. Iar la SPF, înțeleg că deja folosești SPF-ul de la Evapur? Da. Da? Pentru că și el cumva are acest efect de a se așeza bine pe față și a-ți masca eventuale lucruri pe care le ai pe acolo, în așa fel încât machiajul să ți se așeze ok. Iar seara, rutina ta o să fie cumva, deci clar, demachiere întotdeauna și apoi spălare. Apoi de 3 ori pe săptămână vei folosi produsul cu retinol, da? Și cu peroxid de benzoil și după vei folosi crema hidratantă. Și vei avea și suplimentele, da? Astea sunt suplimentele, eu zic că o să-ți placă și e cumva și foarte ușor, poți să spui unul în geantă, da? Pur și simplu vergi conținutul pe limbă și o să încep cu unul pe zi, dar dacă ai o fază de asta în care ai explozie sau ceva, 2 pe zi, da? Okay. Vei avea serul, după toner și SPF-ul, da? Iar după aia ți-aplici tu make-up-ul în funcție de ce vrei să acoperi. Poftim, Roberta! Mulțumesc! Abia aștept să ne revedem, să-mi spui cum a fost. Și eu! Mulțumesc tare mult! Cu drag!